Bună, dragii mei, eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă propun să pregătim niște biscuiți absolut delicioși cu sufleu, acoperiți în întregime cu un strat generos de ciocolată. Haideți să începem! Într-un bol încăpător, batem untul la temperatura camerei împreună cu zahărul timp de 4-5 minute, până untul capătă un aspect pufos și se deschide în culoare. Adăugăm pasta sau extractul de vanilie și gălbenușurile de ou, încorporându-le pe rând. Continuăm să batem până obținem o compoziție omogenă, după care adăugăm făina cernută și o încorporăm doar până aluatul se adună. Îndată ce aluatul s-a adunat, îl împachetăm într-o folie alimentară și îl dăm la frigider timp de o oră. După o oră, presărăm puțină făină pe o hârtie de copt și împărțim aluatul în două. Întindem fiecare bucată pe rând până la o grosime de 2-3 mm. Decupăm din foaie obținută cerculețe cu diametrul de aproximativ 5-6 cm. Îndepărtăm excesul de aluat, după care aranjăm cerculețele pe hârtie de copt și le dăm la frigider cât timp întindem restul aluatului. Procedăm exact la fel cu tot aluatul rămas. În total eu am obținut 28 de cerculețe, care eventual vor forma 14 biscuiți. Aranjăm cerculețele pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și o dăm la frigider pentru 10-15 minute, după care vom coace biscuiții la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, timp de 15 minute. Lăsăm biscuiții să se răcească complet pe un grătar. Iar acum să ne ocupăm de sufleu. Pentru început înmuiem gelatina în apă rece. Într-o mică cratiță adăugăm apa și zahărul și fierbem un sirop până la temperatura de 112 grade. Când siropul a atins aproximativ 105 grade, batem albușurile la temperatura camerei împreună cu un praf de sare până se formează o spumă moale. Când siropul a atins temperatura de 112 grade, îl vom turna încet puțin câte puțin peste bezea, continuând în același timp să mixăm. Continuăm să batem bezeaua până devine fermă și lucioasă și bolul s-a răcit puțin. După care vom lua gelatina hidratată și o vom topi timp de câteva secunde la cuptorul cu microunde. Turnăm gelatina topită în bezea, continuând să mixăm timp de 2-3 minute. Transferăm compoziția obținută într-un poș de patiserie și umplem biscuiții ca în felul următor.
Dăm biscuiții la frigider timp de 10-15 minute, astfel ca sufleul să se prindă complet. Pentru a acoperi biscuiții, eu am aici ciocolată neagră temperată. Bineînțeles că puteți lua și ciocolată de lapte, însă după părerea mea cea neagră balansează mai bine gustul. Înmuiem fiecare biscuit, îl acoperim în întregime în ciocolată și scuturăm bine excesul. Dacă ciocolata de care dispuneți conține unt de cacao, va trebui mai întâi să o temperați. Voi lăsa în descrierea acestui video linkul către videoul despre temperare. După care așezăm biscuiții pe o hârtie de copt pentru a permite ciocolatei să se prindă. Lăsăm ciocolata să se prindă complet, acest lucru nu durează foarte mult, după care îi putem servi. Biscuiții sunt foarte sfărămicioși, iar sufleul este extrem de moale și se topește în gură, iar ciocolata le oferă acea tărie și balanță necesară care îi ridică la alt nivel. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o găsiți în descrierea acestui video. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!